Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să-mi dau drumul la gură un pic mai mult și o să spun niște lucruri pe care poate n-ar trebui să le spun, dar totuși o să le spun pentru că așa mi se pare corect că atunci când oricine greșește să suporte consecințele. Totuși, ceea ce se întâmplă acum în Statele Unite cu desantul lor în Europa, cu urechelile pe care le-am primit de la J.D. Vance, merită un răspuns. Ați văzut ieri că J.D. Vance a venit la München, a venit în Europa și ne-a urecheat cu privire la alegerile din România. Mi se pare, bineînțeles că au dreptul să o facă. Problema este cum o faci, în ce context o spui. Și e adevărat că sunt oameni, înclin să cred că oamenii din comunitatea Animatura, chiar dacă ar primi 1.000.000 de mesaje și ar fi bombardați cu milioane de mesaje pro-Georgescu, nu ar pune botul la așa ceva. Asta e clar, da? Trebuie să recunoaștem că, așa cum și în România sunt foarte mulți oameni mai puțin pregătiți, ca să nu le spunem rudimentari sau drojdieri, așa și în Statele Unite sunt la fel de mulți, poate chiar mai mulți oameni prost pregătiți, care au pus botul, iată, și au votat un infractor și o echipă foarte controversată a lui Trump în Statele Unite ale Americii, lucru care s-ar putea să-i coste, pentru că eu cred că Statele Unite ale Americii, până acum am cam nimerit-o, și din păcate o spun că am nimerit-o cu Statele Unite când făceam tot felul de previziuni, Statele Unite se pot îndrepta spre o dictatură sau mai rău, spre un război civil. Ambele sunt rele, și dictatura și războiul civil. Dacă Trump continuă tot așa, distrugând autoritățile americane, sunt mii de concedieri, zeci de mii, sute de mii de concedieri, inclusiv din sistemul federal, veți vedea și cercetători din domeniul nuclear. Și peste toate astea va mai marșa pentru un al treilea mandat, va desfința Constituția Statelor Unite și va inventa mandate nelimitate la alegerile prezidențiale. Eu cred că America se îndreaptă către un război civil, pentru că americanii au foarte multe arme, cam toată lumea în Statele Unite ale Americii are arme și nu cred că vor accepta un astfel de lucru. Sunt deja foarte mulți în Statele Unite ale Americii care regretă că au votat cu Trump, dar ei nu regretă că au votat președintele Trump, persoana Trump. Ei regretă deja consecințele votului lor. Consecințele care îi afectează direct, fie economic, fie sunt dați afară din instituții, foarte mulți care au votat cu Trump, da. Pentru că Statele Unite ale Americii, trebuie să spunem că au înființat acest NATO împreună cu țările Uniunii Europene ca o umbrelă pentru pacea și stabilitatea lumii, iar pe timp de pace pentru noi, adică timp de pace în zona noastră, americanii ne-au purtat în tot felul de războaie de ale lor, în Orientul Mijlociu, ba pentru petrol, ba pentru tot felul de vise din astea de preamărire ale Americii, iar acum, când e război în zona noastră, vor să ne închidă umbrela de securitate și să plece în Indo-Pacific. Păi ce faceți, băieți? E frumos? Nu-i frumos, nu se face așa ceva. Nu ziceați voi că libertatea merită apărată cu prețul vieții? Că pentru libertate trebuie să luptăm în fiecare zi? Nu ne învățați voi lecțiile astea? Și acum sunteți doar niște lupi moraliști? Vă comportați precum se comportă Putin? Ce fac americanii în momentul de față pentru securitatea globală este de asemenea extrem de periculos. Mă refer la concedierile din domeniul armelor nucleare. Găsiți știrea aceasta în slide-ul de la finalul materialului, pentru că nu am timp foarte mult la dispoziție pentru a discuta. Dar vă pun întrebarea de bun simț și pertinentă. Dacă cercetătorii americani pleacă în Iran sau chiar în Rusia, ce se va întâmpla? Se gândește administrația Trump așa puțin la chestia asta? Mai întreb ce se întâmplă, fraților, cu serviciile românești de informații, de inteligență.
care au fost acaparate, din câte văd, în întregime. Au fost oare acaparate în întregime? Îmi pun întrebarea aceasta, pentru că am văzut și ieri un material, o postare a istoricului Marius Oprea, care a scris un articol despre corbii tineri, un articol extrem de interesant, pe care l-am preluat și eu, vi las în comentarii pentru că n-avem din nou timp să discutăm despre el și puteți intra pe pagina vasiledumitriu.ro să-l vedeți acolo. Dar îmi pun întrebarea de ce nu vedem nicio mișcare, nicio anchetă în ceea ce privește alegerile, care știm foarte bine că au fost fraudate și că a fost un atac cibernetic împotriva României. Și că ne spunea domnul Anton Roc, șeful de brigadă de la Cyber Int, divizia care combate atacurile cibernetice și dezinformarea din cadrul SRI, ne spunea că puteau să facă, ne spunea cu un an jumate, că poate și trebuie să facă. De ce n-au făcut? S-au predat cu toții? Aici, articolul domnului Marius vine și spune foarte bine, pune întrebările astea și ne arată și cum s-au predat anumite părți din structurile de securitate românești. Și pentru că nu vedem nimic, ne punem întrebarea și noi. Ce s-a întâmplat? Vrem să știm. Mai e o întrebare. A trecut și justiția română de partea corbilor tineri? Cum se explică altfel eliberarea de ieri a clanului Nordis? Cui servește această eliberare? Urmează CCR-ul? Pentru că dacă îi se va da prilejul candidatului Călin Georgescu, îi se va da prilejul candidaturii acestuia, după ce au anulat alegerile în decembrie pentru motive bine întemeiate, zic eu, atunci lucrurile sunt clare. Atunci nu mai avem ce să discutăm. Putem pleca cu toți acasă, liniștiți, să închidem toate trusturile de presă, să închidem toate canalele, sau mă rog, care nu vrem să le închidem, să o roim din țara asta, pentru că ne îndreptăm, fraților, către dictatură. Dacă alegerile din luna mai o să-l aibă ca candidat, cacofonie intenționată, pe Călin Georgescu, candidat pro-rus, care a făcut atâta zumze, a dezgropat atâta rahat din beciurile securității, din subsorile, din substraturile securității, atunci înseamnă că CCR a anulat alegerile degeaba și mai înseamnă ceva, înseamnă că au fost și ei preluați de proruși. Ziua 1088 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 15 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 856.660 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina. 1180 de militari, 11 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă, 59 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Zelenski spune că va fi extrem de dificil pentru Ucraina să supraviețuiască fără sprijinul militar al Statelor Unite ale Americii. Eu făceam o glumă într-o postare că mă aștept, bineînțeles sub formă de glumă, ca să nu înțelegem greșit altfel, mă aștept ca Statele Unite ale Americii, dacă întrerup ajutorul pentru Ucraina, să ajute Rusia militar. Cum ar suna asta? Ok, e doar o glumă, o glumă sinistră. Într-un interviu pentru programul Meet the Press de la NBC News, în marja conferinței de securitate de la München, președintele Zelenski a declarat că va fi extrem de dificil pentru Ucraina să supraviețuiască fără sprijinul militar al Statelor Unite ale Americii, atât acum, cât și după încheierea războiului.
Potrivit lui Zelensky, sprijinul militar continuu din partea Statelor Unite ale Americii este extrem de important pentru apărarea Ucrainei și viitorul acesteia. El a subliniat că nici nu vrea să-și imagineze un scenariu în care Ucraina ar rămâne fără un parteneriat strategic cu Washingtonul. Probabil va fi foarte, foarte, foarte dificil și, desigur, în toate situațiile dificile ai o șansă, dar vom avea șanse mici, foarte puține șanse de a supraviețui fără sprijinul Statelor Unite. Cred că asta este foarte important, extrem de important. Zelensky și-a exprimat de asemenea îngrijorarea că dacă ajutorul militar din partea Statelor Unite ale Americii ar înceta, Ucraina va rămâne vulnerabilă la un nou atac pe scară largă din partea Rusiei în viitor. El a avertizat de asemenea că dictatorul rus Vladimir Putin nu urmărește să pună capăt războiului, ci dorește doar o încetare temporară a focului pentru a-și regrupa trupele și a ridica sancțiunile internaționale. Da, cu alte cuvinte, Putin doar vrea să se oprească acest război pentru a-și linge rănile și a-și reface forțele, pentru a ataca din nou cine știe, poate țările Baltice, poate România, poate Polonia, poate oricare alt stat european din Uniunea Europeană, din lumea liberă. Comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, Oleksandr Syrskyi, a raportat că pierderile totale ale inamicului în regiunea Kursk s-au ridicat la peste 48.000 de oameni, dintre care aproximativ 20.000 au fost uciși. Comandantul șef a vizitat regiunea Sumy și a acordat premii brigăzilor forțelor aeroportate de asalt, precum și unităților forțelor terestre ale forțelor armate ale Ucrainei. Printre aceștia, potrivit lui Syrskyi, se numără cei care resping atacurile rusești în Kursk și conduc ei înșiși operațiuni ofensive eficiente. Mulțumită acestor soldați, granița noastră din nord este puternică. Datorită lor, Ucraina, chiar și la 6 luni după începerea operațiunii ofensive de la Kursk, păstrează controlul pe sute de kilometri pătrați din teritoriul țării agresoare, în timp ce inamicul continuă să sufere pierderi semnificative de forță combativă și de echipamente, mii de oameni din regiune, dintre care aproximativ 20.000 au fost uciși. Și cu această acțiune a Ucrainei și cu această umbrelă de securitate care ne apără și pe noi, pe români, încheie această emisiune, urându-vă tuturor un weekend plăcut. Slava Ucrainei! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.